Imaginează-ți că ți-ai cumpărat un apartament, te-ai mutat și locuiești liniștit în acesta, iar după o perioadă de timp, vânzătorul te acționează în instanța de judecată și solicită anularea contractului de vânzare-cumpărare pe motiv că a fost indus în eroare de niște escroci să vândă acest apartament și banii pe care i-a obținut i-a transmis către persoanele date. Instanța de judecată pronunță o hotărâre prin care anulează contractul de vânzare-cumpărare, ești obligat să restitui apartamentul, iar banii pe care i-ai achitat pentru acest apartament urmează să ți întorci nu din contul vânzătorului, dar din contul persoanelor care l-au dus în eroare. Un asemenea caz s-a întâmplat și a zguduit întreaga societate din Federația Rusă, iar vânzătorul nu era nimeni altcineva decât cântăreața Larisa Dolina. Dar cum credeți, este posibilă o asemenea soluție și în instanțele de judecată din Republica Moldova? Nu, o asemenea soluție în Republica Moldova nu este posibilă. Ori, legislația noastră permite anularea contractului de vânzare-cumpărare a unui bun imobil în cazul în care vânzătorul a fost indus în eroare, doar cu condiția că persoana care l-a înșelat pe vânzător a fost cumpărător. Dar chiar și în această situație, instanța de judecată ar dispune revenirea părților la poziția inițială, adică întoarcerea apartamentului, iar vânzătorul va fi obligat să restituie banii pe care i-a primit pentru vânzarea acestui apartament.